La masă din colț, Doamne, îți spun în cer durerea, cu paharul în mână și sufletul greu. Privesc lumea pierdută și văd rătăcirea și mă întreb dacă încă mai au loc în cerul tău. Îți spun despre oameni ce-au uitat rugăciunea și despre inimi ce nu mai știu să ierte, despre cum banul a ajuns să fie minunea, iar dragostea stă prin colțuri tăcute și deșerte. Și lacrima cade în linul ce-l țin pe masă, ca o rugă tăcută ce urcă încet spre cer. Că lumea-i obosită și tot mai fricoasă și parcă uită că tu ne-ai fost scut și mi stă. În jurul meu râd oameni cu inimile goale, de parcă uitarea le este acum cămin. Și eu te strig încet printre lacrimi pline de jale, să nu ne lași pierduți în acest veac străin. Îți spun de copii ce cresc fără lumină, de mame ce plâng în tăcere prin case pustii, de oameni ce nu mai cred în mâna divină și rătăcesc singuri prin mări de pustii. Dar știu că și în cârciuma asta, cu ziduri bătrâne, tu poți auzi suspinul unui om rătăcit, căci sufletul strigă chiar și când vinul îl ține și inima plânge după cerul iubit. De aceea, Doamne, din cârciuma asta bătrână îți cer doar puțină lumină pentru noi, să-ți mai aducem aminte de tine din mână
ce să ne ierți că am rătăcit printre nevoi.